Înainte să desfaceți prima bere, v-am spus și vouă și le spun și celor care se uită la noi, eu nu beau bere. Așa. Adică nu este prima oară când beau alcool, evident. Mama. Dar bere nu beau și probabil că o să mă îmbăt destul de repede. Ce-i asta? Nu, că e prea serios. Nu vrem ceva mai pe hip-hop, mai pe fan, nu pe... Da, nu cred că e vibe-ul acestei emisiuni. Mama, dacă te uiți... Mamele sunt sigure la această emisiune. Nu despre asta. Salutare Craft Bros, bine ați revenit la episodul 6 din Nefiltrat Podcast. Oh my god, episodul 6. Exact, știm, ne-ați scris o grămadă. Când vă întoarceți, guys, viața mea fără voi este oribilă. Deci ambele noastre mame ne-au scris că trebuie să refacem chestia asta. Nu în fața camerei. Singurii oameni care se uită. Exact. În seara asta avem un invitat special. Cel mai special. O invitată specială. Un invitat special. Este un artist eclectic. Cântă pop, trap, rock, Punk. tot, Punk. you name it. Junk. Îmi place foarte mult că cred că eu aș numi-o meme music. Nu știu dacă există termenul ăsta. Nu există, dar e o descriere foarte bună. Bravo. Mulțumesc frumos. Albert Brăviță. Da, adică important e că e foarte creativă și face piese din orice. Și are niște colaborări din astea spectaculoase. Conform internetului, ai dreptate. Da. Ce o să se întâmple în episodul de astăzi alături de Alina Chinie? Doamne, tot mă chinui să nu spun chimie. Da. Cred că n-ai mai auzit niciodată chestia asta. Nu știu, sigur am mai spus pe undeva că a comentat unul când am lansat ceva cover, whatever, scrie acolo Alina Chinie și comentează unul, uite și pe asta, nu mai era chimie, valabil și a trecut chinie. Ok, mulțumesc pentru asta. Da, mulțumesc pentru nimic, it's my name, Chinie. Deci spunem Alina pe parcursul întregului podcast. Sau zdă. Sau bă. Sau zdă. Sau zdă. Da. Zda? Nu e cu da. diacritice, am înțeles. Nu, sincer, nu-mi pasă cum îi pronunță lumea, că oricum ăla pronunțează în același lucru. Da, nu e ca și cum te confundă cu altcineva. Da. Alina, misiunea noastră e foarte simplă. Se bea bere și se spun chestii interesante, ne place să credem, funny pe alocuri, încercări de funny de cele mai multe ori, dar important e că noi trei ne simțim bine. Sau mă rog, noi doi și poate și tu la final. Și ați pregătit întrebări sau vreți să meargă discuția așa? Am pregătit niște întrebări. Am făcut la un moment dat o foaie cu întrebări, am aruncat-o între timp ca să poate că suntem profi. Eu am ales 3 beri, Albert a ales 3 beri. Întrebări. De pe berira.ro, care ne și susține emisiunea cu spațiu, cu berile. Mulțumim, Ioan. O să fie 3 etape, fiecare pune la înaintare câte o bere, în funcție de arome. Fiecare cine? Eu? Pun și eu? Nu. Și în timp ce bem o să punem o serie de întrebări. Ideea e că vrem să aflăm care e treaba cu tine. Da. Cine ești tu, ce-ți place, ce nu-ți place, mai ales ce nu-ți place. Ce te enervează. Da, wouldn't you like to know that? Cum să nu? Yes, that's why we brought you here. Înainte să desfaceți prima bere, v-am spus și vouă și le spun și celor care se uită la noi, eu nu beau bere. Așa. Adică nu este prima oară când beau alcool, evident. Mama. Dar bere nu beau și probabil că o să mă îmbăt destul de repede. Am mâncat înainte ca să nu fie rău, dar... Am înțeles. Deci, încă o chestie. Așa. Zi tu de alarmă până... Ok, odată la 20 de minute o să fie o alarmă care ne spune că trebuie să începem următoarea rundă de beri. Cum am spus, sunt 3 runde de beri, fiecare rundă cu câte 2 beri. Una aleasă de mine, una aleasă de el. La final de tot, o să ne spui la fiecare rundă care a fost berea ta preferată din cele două. E un fel de duel. Ok, nice! Care nu sunt astea, sunt cele de jos. Și mai de jos de atât? Dar pare bună aia, galbenă. Da, o să-i vină rândul imediat. În funcție de complexitate. Și trebuie să începem cu ceva cât mai simplu. Simplu, da. De sete. Lower the expectations. Exact. E vorba de asta două. Una de aici din București, una din Oradea. Eu am ales-o pasta din Oradea, Vulturar. Arată așa super retro. Că țin minte că tu ai spus că îți place cichișor sau erai super ok cu cichișor. Da. Mă aștept ca asta să fie fix în direcția aia.
Ok, ceva simplu, Cât mai simplu, eficient, cât mai de sete. merge direct la țintă, fără niciun fel de ocolișuri. Da, eu n-am făcut așa. Am mers pe ceva un pic mai complicățel, așa, cu un pic de aromă, de la Anagram. Este un Baja Lager, pentru că are în combinație și puțin lime și e Mexican inspired. Un pic. Îmi place ce faceți aici. Și înainte de tot, alegeți un biscuite, care să fie pentru mine și care să fie pentru Liviu. Da, ca să ne prindem de la cine am băut berile. De unde vin propunerile. Bine, atunci, ok. Deci, berile alese de mine o să fie pe pătrat, ale tale o să fie pe cerculeț. Ok. Bun. Poți da, te rog, paharul să te servim. Așa. Prima întrebare, by the way, Da. o să fie de la o persoană cunoscută. Și va suna cam așa. Pregătește-o, ai tu? Da. Până toarnă Liviu un pahare, stai să dau telefonul la maxim, să vedem dacă recunoști persoana, să vedem dacă recunoști întrebarea. Râs de Andreea Marin. Uite Se de deschid. acolo la ușă. Strigă, Marius! Și Marius nu mai vine. Ești gata? Da. Ce faci, mă, Alina? Alfa. Încă am să-ți dau bani pe benzină. Scurtă întrebare. Cum îl cheamă pe câinele de la mare de la albastru? Yoda! Nu! Nu! Yoda e Ești pisica super mea. aproape. Toyota! Toyota. Toyota. Da, am spus Yoda pentru că îi spuneam Toyota. Am același ritual cu ea dimineața și vă soc. Păi și care era ritualul vostru? Care este ritualul meu cu pisica mea de acasă sau care era ritualul cu Toyota? Și. Păi, toată lumea știe că pisica mea, mă rog, voi sigur știți că Așa. sunteți stalkeri, mi-ați Eu știu, recunoscut. exact. Yoda vine dimineața și mă spală și mă mângâie și este foarte umană și cât am stat acolo la albastru o săptămână, era această... Era o târfă, se ducea la toată lumea. Attention whore, nu? Și nu știu, dar era acolo, zice că e câinele vieții mele, după care se ducea la cineva și era la fel. Era la fel. Și broke my heart prima dată, dar după aia m-am obișnuit și am învățat doar să primesc ceea ce oferă. Foarte drăguț. Începem să bem? Da. Acum tu trebuie să alegi cu care vrei să începem. Go Care for it. ți se pare ție mai... trebuie să pun alarmă. Punem la mare. Hai că pune o alarmă până se hotărăște ea. This one. 5 Ok, de 4. deci cea de pe... 5 de 4. O să ia... Buchetul... Am venit cu buchete. Da, bineînțeles. Nu cincinim și noi? Cincinim. Cincinim și vouă, Craft Bros. Ce bine. I like Mi-era sete, not gonna lie. Da. A fost o zi. Nu trebuie să-ți placă din prima, Alina. E ok. Un pic amar așa la final. Pică la mamă la final. Este. Ca glumele noastre. Da, o să mai beau. Foarte bine. Important e O să le beau dacă... pe toate chiar dacă nu-mi plac. Ești obligată prin contract. Da. Da. Fiecare... pe care l-ai agreat în momentul în care ai pășit aici. Oh my god, ok. Oh, chiar wow. ai- So, Ok, da. bănuiesc că... Primul invitat care bea din prima... Chug! Na. Bă, Uitați să spun, sunt beri, nu șaturi? nu. Nu-mi place și de-aia, mie dacă îmi place wow. ceva ce gustare, Ok. o să-l savurez și o să-l beau în înghițituri mici. Asta a fost medicament. Am înțeles. Și dacă vrei efectul și nu gustul, dă-l pe gât. Mie îmi place că ai spus. Înghite că- repede. Ha, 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 ha. That's what she said. Din nou, îmi place că se uită părinților. Cei mai mari fan. Bună, mama! Și mama a spus se uită oricum și tata, sigur. Deci 6 părinți mari. Așa. E bine că ai spus că nu-ți plac berile. Astea de sete merg așa ca un fel de conversation starter. Încă mai simt amăreala aia. O să vezi că Vrei la niște următoarele Hei, da! ne ducem în zona de nebere. Da. Adică o să mergem Acolo sunt arome de... chestii. Întrebările alea pe care ți le-am pus în privat legat de ce flavor profile. Mi-am dat îți seama plac. că de astea le adresați. Eu sunt, știi cum, când te duci la cafenea și iei, nu știu, basic white bitch coffee? Yeah. I'm a basic white bitch in this situation. Ok. Zise el. Aren't we all? Pentru eu. Da, so, aștept să ajungem și la ăla. Până atunci, spune-mi, te rog frumos, care este cea mai de căcat întrebare pe care ai primit-o într-un interviu ever? Pentru că și noi vrem să o punem. Ca să o tăiem de pe listă. Mă, nu știu, în general, ideea e să
îl provoci pe omul pe care îl inviți și de nu să-i spui întrebări și la ce vârstă te-ai apucat de... intră pe net, dracu, adică mi se pare că atunci când ai un invitat să încerci ca prin întrebările pe care le pui să scoți lucruri noi de la el. Într-adevăr e greu când chem pe cineva care a tot fost la o grămadă de interviuri, dar în cazul vostru e bine că chemați oameni necunoscuți și pare că sunteți primii. N-ai mai fost în podcasturi? Nu, voi sunteți primii mei. Nu, am mai fost. Asta e, parcă. Am mai fost. M-am simțit cum te-ai simțit tu la albastru pentru o secundă. Eram like, pe bune, Nu, am mai fost. Măi, nu, dar mi se pare tare ce faceți. Adică I'm excited. Mulțumim mult de tot. Mai vedem dacă îți păstrezi entuziasmul până la final. Dar e ok, e un început bun. De ce nu? Băi, oricum, ideea este că, apropo de Alfa, știi că eu așa te-am redescoperit. Pentru că o să aflăm pe parcursul conversației că, de fapt, te-am mai văzut la TV când eram un pic mai mici. Apropo, suntem de aceeași vârstă. Voi ce vârstă aveți? Eu sunt 32, tu ai? 35 anul ăsta. Suntem pe aici. Finally, nu Suntem mai pe sunt aici. oameni de 23-24 de ani. Ok. Dar ideea este că pandemie, Instagram, noi urmărim pagina de la Balls pentru că Ala a fost cu mine în liceu, după aia Serios? am filmat Ce și tare! cu ea. Da, suntem constanțeni, am fost la Călinescu. Așa. La domnul Florin Călinescu? Nu, La chestiunea zilei? La chestiunea zilei. Nu. Și da, urmăream pagina și la un moment dat a venit cineva să gătească chiftele la Balls. Și se tot războia cu Alfa pe acolo, prin story. Se deau palme, nu știu ce mai făceați. În fine, și am zis, cunosc fața asta. Dar de unde să o iau? De unde să o iau? Și, am aflat că tot vorbim de elefantul din cameră, elefantul roz din cameră. Exact. Tu ai fost la Măruță. Da. A fost o veveriță, Da. cum s-ar spune. Da. Și eram, wow, that's where she is right now. Slapping people. Da. Cred că atunci, dacă m-ai fi întrebat de That's Where I Am, nu aș fi fost foarte mulțumită de unde eram. Dar, de fapt, cum ai ajuns să gătești la Balls? Adică, Well, nu reușeam să-mi găsesc niciun job. ok. După ce s-a închis tot și a venit pandemia, nu știu ce, eu pe vremea eram la Tanănana și everybody got laid off. Și am rămas fără job și a fost nice. Mie mi-a plăcut foarte mult o pandemie. Ai fost și foarte creativă în perioada aia. Da, și am fost foarte creativă pentru că în momentul în care ne-au închis ăștia în case, toată lumea a devenit egală. De acord. Și timpul a stat în loc și pentru mine și acum mai sunt, dar nu mai sunt în halul ăla, de eram anxioasă că trebuie să fac, nu mai am timp, oh my god, scoate și ăla, scoate și ăla, eu ce fac? Așa. Știi, și chestia asta te doboară și mai tare. În momentul ăla, a fost vremea mea. Pentru că toți cei care erau obișnuiți să iasă ca să facă lucruri, mie nu mi-a trebuit să ies. Mi-a trebuit să stau înăuntru ca să fac lucruri. Ce fain, te-ai echilibrat un pic toată perioada foarte asta. mult, foarte mult. Și tot am încercat să-mi găsesc un job, am încercat eu pe la agenții, copyright, în fine, să găsesc a real job, dar nu s-a legat nimic. Și într-o zi am văzut anunțul de la Balls și am zis, trebuie să fac ceva pentru că simt că nebunesc. Și am scris Alei, Ala a zis, Alina, ești nebună, cum să faci? Și am zis, nu, eu vreau. Vă știați înainte? Eu știam pe Ala prin Cazacu, Okay. Filma acolo emisiunea aia cu chiftele, nu-i facem reclamă în acest podcast? Da, nu ne deranjează. Glumesc. Când a filmat Cazacu ușor picant la Balls și acolo am cunoscut-o și mie îmi plăcea foarte mult anturajul. Mă duceam des să iau mâncare de la ei. Cu Alfa mă știu de dinainte de Balls. Mă știu de foarte mult timp cu Alfa. Și el a fost unul dintre motivele pentru care am vrut să mă angajez la Balls, pentru că știam că este o energie foarte bună. Da, de acord. Și a fost una din cele mai bune experiențe, pentru că eu lucrând tot timpul într-un domeniu în care a trebuit să creez și să scot ceva de mine, acolo trebuia doar să exist. Nice. Să vin la ora 9, să știu că trebuie să rat parmezan, să fac aia și era o muncă foarte simplă și foarte rewarding. Și era muncă fizică, unde trebuia să faci același lucru, fără 5.000 de gânduri cu mail-uri, trebuie să fac și nu știu ce, și oboseala aia de după o zi de muncă, de pitch lat. Da. Și eu am trecut printr-o experiență similară, doar că la Pickles. Ok. Și la fel, nu mai găseam proiecte. Să comand de la ei.
Poate mai ai ocazia. Nu Totuși, știu, nu o e să timpul încerc. pierdut. Cam trebuie. Alfa trece pe acolo. Just saying. Da, Nu știu. Parcă erați prieteni, Băi, așa am auzit. Ideea e că l-am tot menționat, țin să fac această mică paranteză. El ne-a ajutat destul de mult. Nu cu destul, toată treaba foarte asta, mult. Foarte mult. El a fost pilotul, Proto. Da. episodul pilot. El ne-a ajutat să ne dăm seama cum dracu ar trebui să arate toată chestia asta. Și Da. noi n-am apucat niciodată să punem episodul ăla pentru că are niște defecte. Episodul, nu Alfa. De bani, și Alfa are. Și Alfa are. Dar nu asta contează. Dar da, poate cândva ar trebui să o facem. Dacă primim donații. Să punem episodul ăla dacă lumea cere asta. Exact. Dar ce defecte are? De nu, sunet, de ce? De toate. Tehnice mai mult. Eu de obicei da. sunt foarte nemulțumit de cam tot ce fac. Și eu. Și atunci Ne prindeam ce naiba ar trebui să discutăm, adică, mă rog, aveam un plan așa mai... Bă, am intrat fără să știm despre ce e vorba. eu cred că va trebui să folosiți acel episod pentru că sunt convinsă că era în perioada de gloria lui Alfa. Păi am filmat când? Anul trecut. Băi, Alfa, te iubesc. Acum 2 ani. Acum 2 ani? Acum 2 ani Da, a fost. nu. Da, n-a fost vara trecută. Ok. Ba da, a fost Ba, vara am eu trecută. niște filmări cu Alfa. Deci Alfa e un personaj. Efectiv, este un personaj. Îl ador. Este, da, mereu râd cu el și îmi place că este unul din prietenii cu care pot fiu cât de proastă vreau eu. Că, Ăștia sunt prietenii cu care vrei să umbli. Corect. în funcție de oamenii cu care umblu, pot să mă comport într-un anumit fel. Și da, am și prietene și whatever, dar cu Alfa pot să fiu... Știi, să ne prostim și I love it, I love it, I love it. Da. He brings that in people. Adică Cheers te to face să te simți relaxat. Cheers. Ești Alfa. Cheers to Cheers to Alfa. Alfa. De asta e mai simplu. Și e mai dulce un pic. Ai, mult mai dulce. Se pare că bate mai mult spre cichișor? Da. Parcă. Ai spus cichișor pentru că aveau la bolz și pur și simplu... Nu, era- cichișor mi-a și plăcut. Nice. Mi-a plăcut asta. Mă, ce mă cu amăreala asta? Zici că e MD, efectiv. Că nu de pe acum că s-a terminat cu amăreala, tot ce urmează de acum încolo O să e fie Flavor acru Town. sau... Flavor Town. Sună, take it to Flavor Town. Snoop Dogg. Da. Dar tu nu ești străină de bere craft, nu? Că am văzut că totuși ești prietenă cu Oana, care e prietenă cu Ioana de la Oriel. Oana... da, Ioana Coca. măi, Fac nu. conexiunile acum. Oana și cu mine, pe care o pup și o ador, și Oana Teodora Made This For You, căutați-o pe Instagram. Oana Teodora ea îmi face toate fundițele, nu cea pe care o am azi. E o tipă care muncește super mult și are așa un drum la fel de interesant ca al fiecăruia dintre noi. Și ea bea bere. Dar eu mă uit la ea cum bea bere. Așa. Și beau prosecco sau altceva. Ah. Chiar nu sunt băutoare de bere, pentru că, ți-am zis, eu beau pentru efect. Pentru mine efect. este... Efectele... Ies ca să mă îmbăt, dacă vreau să mă relaxez, beau un suc. Nu bere. Wow. Știi? Nice. Nu beau sucuri. Dar... Dar îmi închipui că beau însă. nu, Nu ceaiul, la oameni care beau sucuri. apă și după aia direct shoturi. Da, ok. Efectele speciale, nespeciale. Cine suntem noi să judecăm? Exact. Despre asta este vorba. Da. Și acum ce urmează să te întrebăm este... Ți-aduce aminte prima oară când ți-ai dat tu seama că ție îți place să faci chestii creative? Adică care a fost primul lucru pe care l-ai făcut? Da. Da, a fost primul lucru pe care l-am făcut, dar nu cred că atunci mi-am dat seama că îmi place să fac chestii creative. Cred că aveam 6 ani și era nebunia aia cu Spice Girls și la final de If you wanna be my lover era tam taram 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 tam tam și eram, why isn't this a song? Și m-am dat sora mea și ne luase tata o clăpuzdă Așa. și am zis la sora mea, hai să facem o piesă cu acordurile astea. Cu bucata aia. Cu bucata aia și suna ceva genă cu... foarte creativ am fost. Am luat linia de bas și am făcut linia. Am făcut un fel de Mr. Saxo Beat. Și a fost All the earth is moving, is dancing. All the earth is moving, Asta ai is făcut la 6 ani. dancing. All the people, nu știu ce... Da, asta am făcut cu sora Pare mea. super tare! Wow, da. Și cam pe atunci am creat prima chestie.
Dar eu cred că foarte târziu mi-am dat seama că îmi place să fac chestii creative și a început să-mi placă, cred că în momentul în care I got rewarded for what I did by myself. Cum sună chestia asta? Adică, dă-mi un exemplu. Când lumea era foarte extaziată de piesa Belele, Red Blonde, este o piesă care mi-a plăcut foarte mult și o cânt și acum cu plăcere, dar n-avea nimic din mine în ea. Era o piesă care mi-a fost oferită, tu o cânti, o să prindă și a prins și a fost bine. But it wasn't mine. Am înțeles. Și în momentul în care venea lumea și era mama ce tare era piesa, eram... E ca și cum, așa, mamă ce tare e hanoracul, știi? You're wearing it, but you didn't make it. Da, înțeleg. Și la modul, e ciudat oricum să complimentezi pe cineva asupra hainelor, că e o joarsă, adică... Și cred că a început să-mi placă pe bune ceea ce să creez, când am început să fac eu lucrurile mele. Și am observat că de multe ori când lucrez la ceva, în fine, fac instrumentalul, nu știu ce fac acolo și trag vocea. Și n-ai cum, mai ales dacă tu ești și producerul, tu și faci, nu prea ai, sau n-ai cum să auzi în timp ce te tragi. Și când ascult prima dată ce am tras vocal, pe ce am produs, îmi place atât de mult că vine să plâng. Oh, ce tare! E senzația aia pe care o aveam când eram mică și mă uitam la concerte și plângeam și spuneam că eu nu o să ajung niciodată pe scene mari. Și că, nu știu, era o combinație de fericire cu, știi cum te hypuiești un concert. Nu știu. Scuze, mi-am cântat în cor, Liviu. Wow, Vă rog, be careful, vă rog. you can't become an actor. Vă rog, Mă vă rog. stați așa. Și da. Atunci mi-am dat seama că îmi place să creez, când am văzut, așa mă port eu cu ele, când am auzit ceva făcut de mine. Și peste asta vine și aprecierea oamenilor care ascultă ceea ce tu creezi. Da. Că bănuiesc că e un extra layer peste satisfacția pe care tu ți-o iei singură. Dar încerc să nu mă agăț foarte tare de el, știi? Adică o fac și pentru oameni, clar. Dar dacă aș fi făcut-o foarte mult pentru oameni, cred că aș fi fost destul de tristă de faptul că-s puțini. Înțeleg. Puțin care înțeleg ce vrei să faci sau ce să... E puțin care nici nu mai știu cum e cu algoritmul și de ce. Dar uite, spre exemplu, asta ultima melodie pe care am scos-o cu o zi de căcat. Eu să fi fost whatever și vecinul de la Trim, eu aș fi înțeles piesa aia. Mi se pare o piesă pe înțelesul tuturor. It wasn't. Are 1000 de vizualizări, ceva de genul ăsta, știi? Dar e frumos când vine o persoană, una, și spune, m-a ajutat piesa ta. Știi? That's nice. Bănesc că Ai contribuit cu ceva la well-being. Asta este și unul din motivele pentru care m-am apucat să fac chestia asta, pentru că îmi doresc să îi ajut pe oameni, ajutându-mă și pe mine, pentru că e clar că I have some issues. Pe strada asta stă terapeuta mea. Pe care vrei să o chemăm și pe ea? Adică facem un round table talk. Cheers to my therapist. Și ADHD, mi-am uitat ideea. Nu e nicio problemă. Pățești chestia asta de fiecare dată când creezi ceva? Adică îți ia acel thrill ori de câte ori creezi ceva? Da. Sau uneori se întâmplă, alteori nu? Sunt și zile când nu iese. Spre exemplu, miercuri am o chestie la radio, cineva îmi dă un subiect, orice subiect, și eu scriu o strofă pe acel subiect. Ieri. N-am avut niciun chef. Am primit subiectul prietenie adevărată. Și ok, am înțeles, am scris despre iubire, despre familie, despre lugu, nu știu, vreau ceva care să mă provoace, să cânt despre, nu știu, o ferigă, habar n-am, știi? Adică prietenie adevărată. Și trebuia să mă duc într-o zonă foarte mașii. Și-a ieșit un căcat de strofă. Și efectiv am scris-o și eram, I know it sucks, I hate it so much, dar o să o dau pe radio, n-am ce Asta e, după aia era genul, căcat, va trebui să spun chestia asta. Va trebui să o dau și am dat-o. Da. Dar nu contează felul în care o dai, că... Dacă ai încredere. Da, ajută chestia asta, chiar dacă e ridicolă. Fake it till you make it, cumva? I did fake it. Și sunt convinsă că multe din defectele pe care le văd eu
ceilalți nu le văd. Exact, sunt importante doar pentru Adică eu tine. m-am supărat pe mine că am respirat în nu știu ce frază, nu știu unde și că mi-ar fi plăcut să fie dintr-o respirație întreagă și nobody gives a shit. Decât toți rapperii care stau așa și așteaptă să greșești. Știi? Sau toți DJ-ii care se duc și așteaptă să... Tropăie! Știi că așa e lumea. Ok, e o categorie anume de oameni care Nu, sunt... eu, spre exemplu, când bag muzică, să zicem, sunt pe DJ-ală sau așa, mă gândesc la toți DJ-ii care vin când eu bagă muzică, știi, și așteaptă să mi se decaleze piesele, să spună tropăie. Nu zic că toată lumea face așa, dar zic că și eu când eram frustrată făceam asta. Așa. Vezi că tropăie, bine, acum se întâmplă dacă aud că e ceva greșit, involuntar fac așa că mă doare. Dar nu mai stau să judec pentru că Cunoaște energia din spate. cunoști energia din spate și se întâmplă și la case mai mari și ia mai duceți-vă dracu, adică... Exact, nimeni nu e perfect la urma urmei, adică hai să fim serioși un pic. Dar mi se pare că lumea preferă să vadă ceva mai aproape de uman. Exact. E parte din umanitate faptul că mai sunt niște scăpări. Îți Donde? zic o chestie pe care am văzut-o recent într-un making of de la un film. La Pinocchio ăsta făcut de Guillermo del E Toro. minunat filmul. Și după ce se termină filmul, îți apare la recomandări să vezi making of, care nu știu, 15 minute, dar ideea e că intenționat a adăugat greșeli de mișcare, gen personajele se lovesc sau se împiedică intenționat, pentru că ăsta, regizorul Guillermo del Toro, zicea, da, pentru că și în realitate asta se întâmplă. Că în restul filmelor totul se mișcă perfect, totul are o fluiditate. That's not real. Da. Știi? Și cumva oamenii se conectează mai mult cu chestii care sunt imperfecte. Pentru că suntem imperfecți. Decât dacă... Da, dar te conectezi mai ușor cu asta. Conform lui, nu știu. Bă, cine mai e și Guillermo del Toro? Hai, Și mie frate. mi-ar plăcea, adică și eu sunt idealistă, dar eu consider că noi facem parte dintr-o bulă. Probabil că la un moment dat o să se ajungă și la noi, că mi se pare că suntem într-o evoluție constantă în România. Adică noi oricum, fiind cu 20 de ani în urmă, noi acum suntem în viitorul trecutului. De acord. Și cred că o să se aprecieze și la noi din ce în ce mai mult this realness. Dar dacă e să o iei numbers, oamenii preferă mai degrabă să se uite la oameni cu vieți perfecte, care arată bine. Crezi că asta e o consecință a social media? Da, normal. Voi sunteți la close? Nu sunteți la close? Nu suntem. Te rog, spune. Da, m-ați văzut vreodată bocind? Ați văzut vreunul din story-urile alea? Am văzut la un moment dat ceva când ai avut o zi nașpa. Acum nu se mai întâmplă pentru că știu să-mi triez oamenii, dar înainte tu știi cât unfollow îmi luam când vorbeam despre ceva real. Pentru că oamenii nu vor să vadă că ți-e rău sau ceva, ei vor să vadă vacanțe, să se gândească că pleacă și ei în vacanțe, vor să vadă haine mișto că poate și le iau și ei, ce recomandare de, știi? Și noi facem parte dintr-o bulă care este minunată. Bulă de oameni care înțeleg că Ana Morodan doar a greșit și că nu o să mai repete, adică... Asta este alarma, by the way, ca să știi. Asta înseamnă că trebuie să trecem la următoarea 2 beri. Îmi pare rău că te-am întrebat fix în... Momentul cu Ana Morodan. Bring it! Dar eu cred că asta este o chestie care urmează să se schimbe și că oamenii se orientează ușor către a fi true. Sper din tot sufletelul meu. Băi, ideea e că oamenii intră oricum pe internet de obicei ca să scape de ziua, de realitatea asta. Da, e o de formă zi de cu zi. escapism. Și gen, am intrat pe net să văd oameni care au aceleași probleme ca mine. Pentru unii poate să fie obositor, știi? Poate să fie, fix de asta voiam să scap, știi? Dăm ceva, dăm escapism. Dă-mi Friends, când n-am chef să gândesc. Exact. Oh, da. E ceva familiar. Eu m-am uitat de la Friends de foarte multe ori, tocmai neapărat pentru că nu voiam să gândesc și pentru, o să-l pun peste tot până la Fă-ți final. viața, adică nu e... Ci pentru starea pe care o are. Este a feel-good show și e genul de serial pe care îl pornești în casă, are un POS. Da, acela este un POS. Este până la urmă un magazin de bere, deci Da, ai dreptate. ajută și chestia asta. Poți să te uiți la serialul ăla fără să înțelegi ce se spune, dar să-ți dea o stare bună. Da, că este foarte... Jolly. Și pentru un om, spre exemplu, eu ceva, destul de mult timp am ținut televizorul pe Comedy Central deschis tot timpul. Ca să am senzația că râc, e ceva în casă, habar n-am de ce. Acum stau în liniște, ca orice psihopat normal.
Mă rog, mult spus liniște. Așa, Să trecem la verdeață. A căzut ceva. nu e nicio problemă. Mi-a căzut mie. Stai că s-a întrerupt și sunetul. Sunetul? De sunetul. Claudiu, să-mi spui dacă se aude bine, Alina. Ia vorbește, Alina. Dai. La. Dar nu știu unde să Hai, mai dă-l, pun. Ia, îl bag acolo. aici, îl țin în braț. Bine, perfect. Așa, deci, Buia! buiac așa. Avem în felul următor. Propunerea mea este... Ai mai băut bere acră până acum? It's going even better. Ne ducem în toate direcțiile. Eu am încredere în deciziile astea. Te rog, ce ai ales? Deci, am ales o bere But de it la... says pineapple! E pear. Asta e Pear, pear. stai, scuze, I remember. E cu Pear. pară. Da. E pică pară. Fiecare zi e la fel. Bine, ăsta, mărul ia. Și paranoia! Fix așa se numește și berea. Iată. se numește? Paranoia, da. Coincidență? Ironic, nu? I think not. Da, de la Ironic. Da. That's gonna be the first one. Fii atentă, eu am ales de la niște băieți din Timișoara, se numesc 1-2 și este cu Băi, dar n-am stabilit când dăm notele pentru La bere? final, la final. Oh. Fii atent, asta e cu Leuștean. Oh. Tașet. What is wrong with you people? Everything. Așa. Păi am zis să fie un periplu pe bere în seara asta. Băi, da, am vrut să mergem în absolut toate direcțiile. Pentru Ok. că, de ce nu? Suntem adulți, vaccinați cu toate dozele. Dăm paharul tău, Albert. Toarnă în pahare. Da, îmi place că și are culoare de bară. E câștigătoare numai când te uiți la ea așa. Am înțeles. Looks aren't everything. Da. E ceva ce n-are lux. Ce ar ce spune. Tu Bun. decizi cu ce începe. Deja s-a decis de mult. Ăsta, Para? Paranoia. Paranoia? Mă, n-am Serios? ce culoare, vorba ta, chiar e nice. Și vă Craft Bros? Claudii. Și mirosul e ok. I like it. Deja simt cum pierd. Nu-ți pierde speranța. I like this one. Vreau să fiu paranoic. Dar nu e foarte sour. E așa, Nu, un picuț. E... suficient. Asta zic. Ai mai încercat până acum bere sour? Nu, deci dacă n-am încercat bere, de fapt am încercat bere, dar nu, chiar interesant. Acest fishing o să Una continue din- toată seara, adică dacă îți place ceva, n-ai mai încercat? N-am mai încercat. Chiar bun. Ideea e că noi ne-am propus, ne-am ales toată chestia asta cu berea pentru că eu eram super pasionat de bere artizanală și am zis, băi, ne trebuie un mod de a face chestia asta să ajungă la oameni. Să înțeleagă că berea nu e doar ciucul ăla ieftin, știi, la pet. Poate să se ducă în toate direcțiile. Poate să fie noroc la pet, poate să fie timișoreana la pet, adică nu doar ciuc la pet. Eu Timișoreana băgam în copilărie, am avut niște scări de bloc la Timișoara. Timișoara, eu eram Da. cu Bucegiu, mi-e plăcea Bucegiu. A, și bucegi. Sau nu. burger la 2 litri. Da, Sau burger, da, da. da. Eram la țară, rupeam pe burger. Cool. A trecut așa melancolie. Știi, e prima dragoste. Chiar dacă e nasoală, n-ai cum să nu iubești. Uite, că toți se uită părinții noștri. Când m-am mutat prima oară de la Cămin din București în apartament, ne-am mutat undeva la Păci și 5 băieți într-un apartament de 3 camere. Sausage Fest maxim. Era, cum ar spune, Sean Connery. Come shit on my life. Și a fost Cămin 2.0. Oricine venea la noi în vizită, venea cu petul de Timi. Era biletul de intrare. Și țin minte că la o săptămână după ce am deschis, după ce am închiriat acolo, aveam 52 de peturi pe balcon. Toate băute. Ați vrut să vedeți cât de mult se strâng sau de ce? Da, da, Cât da. timp? O săptămână. Oh, not bad. Ai Se văzut mai poate, rău? se poate mult mai rău. A băut Am văzut. alfa. Mamă, deci, Doamne. Cred că a băut de unul singur vreo 38 câte dracu au fost. Nu știu, multe. Oh, Mă, multe. shit. Umpluse Oh my barul God. anul trecut la Albastru. Good times. E mișto la albastru. Bă, da, mergeți la E albastru. foarte mișto. Duceți-vă la Albastru. Anul trecut a fost extraordinar. Am fost și noi vara trecută la final de iulie. L-am cunoscut și am cunoscut-o pe Toyota. Cred că e fată. Dacă nu mă înșel. E fata Toyota, da. Da, da, da. Fiul ei e Land Cruiser.
Ok? Și dacă aveți ocazia vara asta, dacă mai e deschis... Nu, de fapt! Nu, mai hai este? să nu mai populăm zona. Da. Nu vă Este duceți, bă. îngrozitor. Duceți-vă în Mamaia. Alo? Oribil. Duceți-vă în Mamaia. Este oribil. Bă, eram și eu fiat. Mie îmi place acolo că nu este lume. Și eu nu prea fac topless, chiar nu. Bă, dar era o dimineață minunată. Nu era nimeni Scria pe topless așa plajă. deasupra mării. Și ce să fac și eu? Mi-am dat și o sutienă jos. Și din toată plaja aia goală au venit un cuplu. El și ea. Se certau Oh, man. și s-au așezat oamenii mei lângă mine. Ce Un bad pic juju. mai încolo. Și efectiv mi-au stricat tot feng shui-ul. Oh. Da, Dar, man, înțeles. ai toată plaja la dispoziție. Du-te mai încolo. Dar cred că e și o chestie a omului, știi? Cum vede un om să se ducă da. și el... Hai Eu să- vreau Da, să da. fie... Vreau să... Nu. Nu, e că Nu, cred sunteți că mai e mulți la să același... trib, Da, să fim exact, împreună, exact. că poate vine tsunami peste noi, să nu murim, nu știu. I guess so. Da. Și mi-am pus sutienul și a fost. Băi, îmi pare rău Și pentru... mie îmi pare Acum o să... Pentru povestea asta. Apropo de vibe. Tu ai venit direct de la radio, nu? De fapt, programul tău zilnic constă de luni până vineri, radio Virgin Radio? Da, asta Ce e... face Alina într-o zi obișnuită? Păi azi m-am trezit la 10:30 ca un om. Like a boss. I know. Bun. M-am trezit, am făcut curat, am dat de mâncare la pisici, m-am dus, mi-am luat o cafea, după am mers la dublaje la desene, am stat de la 1 până la 5 și după aia la radio. În principiu cam asta fac. Mă duc foarte mult, am foarte multe proiecte pe zona de voice acting. De la desene animate la weird documentaries, reclame și alte asemenea. Radioul care este în fiecare seară, streaming pe care îl fac când apuc să fac. Pe Twitch? Pe Twitch. Să spună la oameni Pe aici. Twitch, da. Pe-ți dai seama, momentan streamuiesc doar streamuiesc de la radio. Am în plan să încep să streamuiesc pe zona asta când fac muzică. Adică mi-au trimis niște oameni, chiar ieri mi-au trimis niște instrumentaluri și cred că sunt niște lucruri pe care aș putea să le zic să-i ajute să get better. Nu consider că sunt un super producător, dar cred că mai repede înveți de la cineva care este la fel de necunoscător de muzică ca tine, decât de la cineva care te ia în niște termeni. Bă, hai să vedem împreună. Da, Cum de acord. ajungem, știi? De acord. Și să văd acum, Doamne, să-mi ducă laptopul să fac asta. Dar momentan mai trebuie să... Bă, este foarte greu cu streaming-ul. Noi n-am încercat încă. Faci să meargă una, se strică alta. Și ideea este că I can only know so much. Și ajung într-un punct în care sunt la modul, bă, aș putea să fac eu. Bă, dar nu mai vreau să-mi încarc creierul și cu chestia asta. Pentru că memoria este atâta, ai grijă cu ce o încarci. Și... asta, streaming mai fac. Mă pregătesc acum pentru un eveniment foarte important pentru mine și îmi fac o selecție de muzică și cam asta fac. I'm a workaholic, basically. Și când am timp liber, uneori aleg să fac crack house day și să stau să mă uit la seriale să nu fac nimic. Alteori scriu, fac muzică, îmi caut muzică, încerc să fiu cât mai productivă, că am avut niște ani în care am fost o lepră. Și acum încerc să recuperezi. nu cred neapărat că încerc să recuperez. Acum continui ceea ce am făcut și mi-am dat seama că a fost cel mai bine. Ok. Nu știu dacă mai am ceva de recuperat, nu vreau să fiu într-o competiție, cred că sunt pe drumul cel bun. Foarte Și adică sănătos. în loc să aleg să gândesc că trebuie să recuperez ceva, că îți dai seama că I fucked up sometime. Și niște sănătate și niște multe chestii, dar cred că sunt pe drumul cel bun și am observat că dacă muncesc și dacă cunosc pe cine trebuie, lucrurile se vor întâmplă. așeza. Nice. Fine. By the way, la ce desene te uiți? South Park Ok, ești la Zigen, nu? Da. Bă, eu n-am văzut ultimul sezon. Este my am văzut, all-time am văzut. favorite. Eu am crescut cu South Park, îmi place atât de mult Same. umorul. Și mă uit la desenele pe care le dublez. Ai vreun personaj favorit în toate astea? Da, ce ți-a plăcut cel mai mult să faci până acum? Da, dar încă nu am voie să vă spun ce personaj este, pentru că nu a ieșit serialul. Ok, nu, de până acum, de care putem să știm. Deci locul 2 cum ar veni. Exact, da. Cred că Rapunzel.
Tipa blondă cu În părul lung. Rapunzel, nu? Adică sau cum Da. se numește animal? Da, E fix Tangled. cum- Tangled. In Tangled. Tangled. Nu l-am văzut niciodată pe asta. Cum Calu este personajul meu favorit din desenul ăla animat? Este și primul personaj de desen animat pe care l-am dublat și este cea mai apropiată de personalitatea mea. Că îți place personajul pe care... Dar anul ăsta, deci acum cel puțin am 3 proiecte. Unul este film, 2 sunt seriale, Da. în care am niște personaje atât de aproape de mine. Ce fain. Și îmi plac atât de mult și cel puțin într-unul sunt o veveriță isterică. Sunt eu! Și îmi place foarte mult că personajele pe care am început să le am au un ambitus foarte mare de la vorbit așa, și te duci foarte repede și foarte jos, și este super E mult entertaining. loc de joacă, mai ales în animație. da. Este foarte mult loc de Pentru că joacă. bănuiesc că trebuie să fii cât mai... Da. Nice. Da, și deci mi-a dezvoltat atenția distributivă atât de mult chestia asta că uneori traducerile nu sunt întocmai, nu sunt adaptări, sunt traduceri. Și sunt anumite replici, mai ales dacă îmi place foarte mult serialul, la modul, hai să iasă exact așa cum ar trebui să iasă. Și astăzi am avut o replică care nu era bine tradusă și efectiv am tradus-o real time în timp ce o auzeam în cască și o interpretam și mă uitam la ecran și încercam să fie și la fel de lungă. Wow. Și îmi plac provocările. Adică dacă mie îmi spui, tu crezi că o să faci aia, challenge accepted. Dar nu chiar, adică chestii care să nu-mi pericliteze integritatea corporală. Aici nu-mi dau seama de o chestie. Când faci dublare, e pentru chestii care încă n-au apărut în state de unde ar fi film original? Nu, Adică tu au ai apărut apucat deja în să- state. Adică ai apucat să auzi deja Acum audio s-a ajuns original? în punctul în care se dublează de dinainte să fie lansat. Really? Da, pentru că gândește-te că sunt proiecte care vin în stadiu de sketch. Ce tare, n-am știut niciodată Am chestia dublat, asta. acum pot să zic, în Rings of Power. Ce? Sunt Poppy, tipa aia mai plinuță. Ok. Și... Din Hobbits, nu? Da. Rings of Power. E ăsta nou. Păi nu, că l-am văzut, Lord dar of nu- the dar nu-mi Rings. dau Da, seama care da, era da. Poppy. Cred că tipa Poppy care- nu era soția regelui Dwarf sau care? Era fetița aia de-l găsea pe ăla. Gata, știu. Și chiar era, știu. da, și era prietena lui Gandalf, nu? Dar nu e Nu vreau Gandalf. să dau Nu e spoiler, Gandalf. dar eu cred că e Gandalf. Nu cred că e Gandalf, că e prea de... Nu, în fine, așa. Și când am dublat ăla, gândește-te că n-ai voie să zici până nu apare multe chestii și ca să nu dai spoilere, în fine, e complicat. Și când am dublat, gândește-te că eu nu vedeam decât capul personajului, restul imaginii era Wow! dark. Pentru că ei nu voiau ca tu să știi nimic din ceea ce se întâmplă în serial. Adică nici măcar actorii care au dublat nu știau exact ce se întâmplă și care e... Mamă, Niciodată prin cap chestia asta, cum Deci se întâmplă. m-a la dus cu dublare. gândul la Joe Rogan când vorbea cu oamenii aia, Lazarus din Area 51, care ziceau că fiecare primea o bucățică dintr-un proiect ca să nu poată să știe... Da, sunt destul de secretoase toate chestiile astea, mai ales când e vorba despre un film mare. Proiecte big budget. Cam așa. Sau proiecte big budget, nu știu, la fel a fost și la ăsta Encanto. Ok. Nu, Cam- și nici pe ăla nu am văzut. Nici eu nu l-am văzut. Trebuie să te văd pe ăsta. Sunt aia, Isabela în Encanto. Dar chiar, Frumos și ăla. dacă intru acum pe Disney, de exemplu, și dau în română, ar trebui să fie vocea ta, nu? Da. Ce tare! Nice. Deci dacă aveți Disney... Bă, a fost foarte nice, spre exemplu, când am început să postez pe TikTok, fiind o aplicație de copii la urmă urmei, adică mostly, la început era de Depinde pe copii. cine întrebi. Acum, La început erau foarte mulți, nu neapărat copii, generația Z, știi, care a crescut cu vocea mea. Which is ce kind of fain. interesting. Ce Știi că tare. de multe ori s-a întâmplat să zică, auzi, tu ai dublat în nu știu ce, da, dar n-ai dublat, da. Și fiecare mă știe din alt serial. wow, Știi că ce sunt foarte tare. multe, sunt foarte multe. Știi că de fac asta de 13 ani. Am mai auzit de chestia asta. La un moment dat venisem în București și mi-a povestit o prietenă că s-a dus la teatru. S-a terminat, după ce s-a terminat piesa, s-a dus la actriță și a zis: tu ești Nancy de la Copiii de la 400 de... Oh my god, da, nu veniți, cred că de acolo, mă știi? Păi da, dar it's nice. da, It's nice. Eu lucrez foarte mult cu vocea profesoarei din Copiii de la 402 și cu vocea lui mama lui Oana Mereuță. Care Wow. este și una dintre cele mai bune pe treaba ei și regizor și voce. Dacă ar fi un personaj pentru care vrei neapărat să faci și încă n-ai apucat. Cibiusa. Cibiosa. Din? Sailor Moon. Nu mai știu cine nu mai era știu cine. Cibiosa. Eu știu doar pe Tsukina Usagi. Era varianta mică a lui Usagi. Ah, Era ok. aia cu părul roz. Oh,
cu codițele. Ok. Mamă, Era da, de fapt nu aia știu. cea mai Powerful. dintre și powerful, că nu putea să-și controleze puterea și era... Probabil am sindromul și am și sindromul Peter Pan sau nu știu dracu, hai să bem. Astea îi spunem ciorbică. Cervică? Da. O să afli imediat de ce. Vrei și pâine? Aveți? Oh, wow. Atunci vreau. What is this? Man, are gust de borș! Nu? Deci Da. zici că e borșul pe care l-am de la etajul 2 de la vecina. Că mă trimitea Asta mama. e perfectă după beție. Dimineața, când vrei să te dregi. Când vrei să vomiți. glumesc, nu e super ok, berea, nu. Deci are gust de piață. Efectiv, e gust de piață. Dacă îmi imaginez că dacă inhalez aerul din piață, așa miroase, cu tot cu micii de la obor. Bă, nu vi se întâmplă să mirosiți ceva și să știți instant ce gustare? Aba, da. Asta e aerul din obor. Bere cu leștean să-mi fac picioarele. Băi, mie îmi place. Ideea e că oamenii sunt 50-50. Alfa iubește genul ăsta de beri. Normal, pare genului. Da, pluci. Bă, trebuia să-l iau și pe Alfa, măcar să fim împreună, dacă tot vorbim despre Poate el l-am luat un atâta. episod noi 4. Da! Ar trebui să fie asta. Da. Vreau ca omul Mi-ar ăla plăcea super mult. să fie cunoscut de poporul român. Băi, da, Alfa a fost la șef la cuțite. Știm, ne-a S-a povestit. discutat și despre asta, nu-i problemă. De avem Dar- antipatii de la șef la cuțite. Aveți antipatie. Nu suntem atât de faimoși. Ați fost și voi? Nu. Nu, Dar am vorbit cu el și ne-a dat niște hinturi așa din behind the scenes și am început să fiu mai atent și eram, goddammit, are dreptate. dar îl lăsăm pe el să spună. Da. Da. Nu Don't divagăm. be naiv. Da. Este un business foarte bun acolo. De acord, face audiență constant. I mean, kudos to them. Da. Zi-mi, te mai întoarce în televiziune? Apropo de subiectul ăsta minunat. Și în ce condiții, dacă s-ar întâmpla sau... Cred că mi-ar plăcea să particip la un concurs de la gen Te cunosc de undeva sau nu știu, ceva care să mă pună la treabă pe plan artistic. Dar nu știu. Nu știu. Se pare că toată chestia aia de la Măruță a fost suficient? Măi, este foarte greu să te duci în fiecare zi. La radio, de bine de rău, ai o intervenție la câteva piese. Așa. Mereu în timpul. Because you are drinking slow. Ce pot să zic? Da, nicio problemă, rezolvăm și asta. Um, Așa, trebuie să mergi zilnic. Este practic un job. e fix un job. Da. Bagă. Wash it down. E ca cine a luat rândul asta. Așa, la radio de bine de rău au fost zile când eram distrusă psihic. Dar având exercițiu cu voce, eu pot să fac din voce să pare că nu vreau Ok. să mor. Da. Dar la televizor, you have to be there every camera pe day. tine la un Every moment dat. day aveam mare atac de anxietate, plâmb venea, deci eram bocită și ții minte și acum lăcrămioara care putea așa să usuce rimelul și să nu știu ca să intru în direct. Adică acolo mort, copt, deprimat, Da, divorțat, ți-a murit da. bunica, nu știu, tu ești acolo. Trebuie să faci rating. Și ești un personaj și mult timp mi-a luat să îmi dau seama că eu nu sunt personajul ăla. Că acolo nu vorbeam și asta mi-a creat foarte multă anxietate de a vorbi și mult timp am avut impresia că tot ce scot pe gură este o prostie. Și uite-mă acum că nu mai tac. Dar am experimentat și odată la Măruță. Am văzut cum funcționează și eram like, man, Băi, it's not like on îmi doresc foarte TV. tare să chem pe Cătă la mine la radio. Este foarte greu ceea ce face el și știu că multă lume îl face în toate felurile. Și I kind of feel for him. Dar totuși vă știți de 7, adică ați fost 7 Ne ani știm de acolo, nu? foarte Ceva. mult timp, știi? Și oricât, că da mă, are bani așa, bă, dar
e un preț foarte mare pe care îl plătește. Plus că mi se pare că se trimit niște energii, oamenii, chit că e de bine, e de rău, e foarte multă presiune, știi? Și da, nu săracul om bogat, dar cred că fiecare are his tough times, știi? Și nu, la modul ăla nu m-aș mai întoarce în televiziune. Dar cred că mă văd făcând ceva... cam ce fac eu pe Twitch, dar ceva la scară mai mare. Știi? Adică să susțin ceva, să chem invitat, să ofer ceva publicului. În calitate de creator, mai degrabă. În calitate de creator. Băi, da, n-am făcut facultatea aia degeaba, teatru, și mă ajută foarte mult și tot ce fac pe asta, și vocile la desene și radioul, și îmi place din ce în ce mai mult. Știi? O pe acum. Nu e nicio presiune, nu, stai niște. Berile alea, am descoperit o chestie interesantă apropo de cum e universul. Pentru că, aparent, Alina, este abia ce ne-am cunoscut. Acum Teoretic. o oră jumate. Așa. Dar nu e prima oară când suntem în aceeași încăpere. Oh, wow! Da. Bine, o să vezi imediat despre ce e vorba. Ideea este că, deși tu apari aici, eu nu apar, dar eram fix în aceeași cameră, în acest promo. Tu ai făcut reclama asta? Da, e reclama lui la TikTok. Nu știu dacă mai țin pe chestia asta. Asta este un promo de la emisiunea la Măruță de undeva în 2015-2014, nu știu. Mai țin minte chestia asta. Țin minte că ai făcut așa ceva la un moment dat? Acum da! În fine, ideea e că da, eu când eram în facultate mai mergeam la filmări pentru chestii de genul ăsta. Da. Deci uite cât de mică e lumea. Uite cât de mică e lumea. Adică nu mi-am închipit în viața mea că o să ajung la un moment dat să stau la o bere. În aceeași cameră, cu alte camere pe voi. Da. Băi, Cât de meta. foarte meta. Apropo de meta, acum o lună, două Te duci ai cu fost Meta? la piață să luăm. Meta recreativă. Domnul Zuc te-ar contrazice. Acum o lună sau ceva ai fost la Bolzi, nu? Să faci cinnamon rolls. Bolz, ce formă are? Formă de cerc. Cercul este complet pentru că berile astea sunt cu scorțișoară. Pământul-i plat. Pământul-i plat. Dar are formă de Ambele cerc. bere au scorțișoară. Sunt bere desert. Trecem în zona dulce-dulce. Dar te duce. Cred că astea sunt cele care chiar s-ar putea să-ți placă. Nu știu, vedem. O să vedem acum. Vedem. Nu mai știu, asta era mea, Asta e da? ta, asta e a mea. Amândouă sunt de la Beretta Brewing, Da. din Timișoara. Shoutout. E un BBC Old Ale cu cinnamon și cayenne pepper. Așa, și chestia asta e maple cinnamon pancakes cu maple syrup, cinnamon și lime. Don't we have some English accent around here? Yes, we do. Măi, Se mai aude? nu, o să se aude? Ar trebui să se audă. Nu, merge! Merge, dar nu știu, o să-l bag efectiv sub cur, în patru. Da, că oricum e bloc. Am zis de cur și a dat pe lângă. A mea are 10 și ceva la sută. Asta nu prea se beau de Fill sete. them up. This is gonna fuck us up. Fill them up! Exact. Și a mea are 10,1, deci... Perfect, da. Smoală. Smoală. Smoală crimă. Smoală crimă. Smoală crimă. Băi, apropo de smoală crimă, că m-am dus cu gândul la Shatra Benz, mi-a plăcut super mult cover-ul tău. Super mult. Ok. This smells a bit like fart. Da, what is it fart if it's not art with an F? Claudiu, mai e șervețel. Adu un șervet, Claudiu, te rugăm. Claudiu? Claudiu, un șervet aici? Da, mă, dar am văzut că Claudiu avea țigări mai devreme. Nu, Claudiu nu fumează țigări, Claudiu fumează droguri. Da și da, le-a dracu. Nu, e vape. E vape. Nu e drog? Nu. Am și o vape. Eu am la Close Friends multă lume pe care nu o cunosc. Personal. Interesant. Sunt oameni pe care îi răsplătesc
că sunt cu mine de atâta timp, că mă susțin, că la și la close pun total alt gen de content, mult mai intim și pun și această obsesie a mea, Duolingo, pentru că eu am făcut 8 ani de germană în liceu din clasa... Și am dat bacul la germană. What was I thinking? Și n-am mai vorbit și am uitat. Și am zis, băi, dracu, să-mi aduc aminte de germană. Și tot fac. Și am și pe locul întâi în cea mai de sus ligă. Adică am fost loco. Mă, deci cu de-alea mă luasem și intram, făceam, nu e așa. Acum doar mă mențin în liga cea mai de sus, dar nu mai vreau să fiu pe locurile fruntașe. Mă țin acolo undeva în jos, doar ca să rămân în categoria respectivă, știi? Am înțeles. Și Nu întrebarea mea este, cum devine un necunoscut close friend? Pe ce criterii? Numărul 1. Păi sunt două modalități. Prima este dacă ghicești câte steluțe îmi rămân pe față când ies să mă fac când beau. Stai puțin, la finalul serii trebuie să știi câte au mai rămas Ideea pe este față? că eu am treaba asta, mai lipesc steluțe, chestiuțe pe față și uneori pot să le numeri, alteori nu poți. Dar când pot să le număr și spun sunt 23 de steluțe pe față. Cu câte ajung acasă? Place your bets. Oh, wow, Și am început ce să fac chestia asta acum ceva timp. Tot ceea ce fac pe internet este făcut din fun și observând că people actually like it. Și am făcut chestia asta cu steluțele. Bă, tu știi câtă lume răspunde. Este păcăneaua care nu-ți dă dependență, știi? Ah, wow. Și crack Și the sunt oameni code. care intră pe chestia asta special ca să... Nu știu, dar când ies să beau și îmi pun sclipici pe față, adică eu Nu e treaba ta de câte ori iese să bea. Așa, ai ales foarte bine Și că acum am cu asta sclipici începem. pe față. Exact, câte steluțe va mai avea la Deci final? înțelegem ce se întâmplă în seara asta. Cin. 5. Deci asta este cu cinnamon and cayenne pepper. Simt cum îmi dă ficatul peste cap. Mamă, dar ce se duce... Mamă, dar e direct... Uh. Cinnamon roll chestia asta. Mamă, dar ce-mi place? E chiar Yes. E dulce, e bună, îmi place. Yes, Îmi place. Asta, de asta ești aici. Îmi place. Așa, ca să ne întoarcem la close friends. Deci prima, ghicind câte steluțe rămân pe față. Și a doua variantă e eu chiar vorbesc cu oamenii care mă urmăresc și sunt mulți care îmi cer și sfaturi și așa și bla bla bla. Și îi mai și știu după nume și la modul, bă, I reward them with that. Sau când mai pun ceva, mai și uit cât am vorbit cu omul, ce mi-a spus, că trebuie să și ai încredere în oamenii pe care și în momentul în care îi bag la close și zic I trust you with this. Ah, ce fain. Adică Știi? creezi o Adică, legătură cu ei, o relație. Mă încred în tine și te las să vezi, să intri și mai mult în viața mea. Pentru că eu sunt destul de open așa cu viața mea, nu neapărat viața privată, dar mă filmez de la e-mail, de la nu știu ce. Adică sunt acolo, indiferent. Și la close e și mai ce personal. fain. Adică m-a ajutat foarte mult și este și o formă de terapie pentru mine. Că am avut niște căderi destul de nasoale pe care le-am discutat pe close cu oamenii și pe lângă faptul că te trezești că sunt oameni care spun bă, și eu simt chestia asta și eu am trecut prin asta. Spre exemplu, am trecut chiar acum, săptămâna trecută, mama mea s-a îmbolnăvit. Și a fost o perioadă foarte nasoală până să aflăm ce are. Și a fost nasol, a fost super nasol. În fine, marțea trecută am aflat ce are și a fost așa, gen panică. Și când am ajuns sus de tot, it crashed. Am avut inclusiv discuția cu mama că mami, dacă nu o să mai fiu, să te pregătești. Și am vorbit despre chestia asta la mine la close. Acum o spun și la voi în podcast, dar este ceva normal. People get sick. Și a fost foarte frumos că am plâns și am spus prin ce trec și așa și foarte multă lume m-a îmbărbătat și m-a ajutat să fiu mai pozitivă about it, știi? Și mama e bine, adică acum știm care e problema. Nu este neapărat ușor, dar avem un mindset pozitiv.
Și da, despre genul ăsta de chestii vorbesc pe Instagram și e foarte mișto când vezi că primești sfaturi utile de la oameni, când afli, bă, și eu am avut boala asta cu mix timp și așa, foarte mișto. You are not alone in this. Da, și aleg, de fapt când filmez mă întreb, nu știu ce filmez asta, dar eu inconștient știu că o fac, pentru că ani de zile am evitat să vorbesc cu oamenii despre problemele mele, adică eu stăteam în casă de una singură și plângeam și eram nasol, încât puteam efectiv să sun, alo, sunt nașpa. Știi, și acum, ca să nu stau să sun 7000 de asta, așa, efectiv pun telefonul, mie-mi și place că... Mie-mi și place că să filmezi lucrurile pe care le și vezi și le și trăiești, e un jurnal foarte mișto. De acord. Că una este să te filmezi, de ce, hai, nu ți-mi cumpărat, adică să filmezi niște chestii de exterior, și alta este să filmezi your freaking life, știi? Să te uiți că year ago, nu știu, eram la ei mei și tata dansa cu mama. O chestie de asta, știi? Adică nice things. Deci chiar îl tratezi ca pe un jurnal, chiar te întorci la tot ce ai filmat. Da. Eu sunt o narcisistă din punctul ăsta de vedere. Eu sunt obsedată să mă uit la ce fac ca să văd ce să nu mai fac. Asta e motivația. Da. Eu devin mai bună judecându-mă. Eu în momentul în care compun o piesă, o ascult până nu mai suport. O ascult în continuu, până când descoper, ok, acolo vreau să sune chicul așa, vocea așa, pentru că pentru mine este foarte fluid tot ce se întâmplă, știi? Și contează foarte mult să știu toate defectele, să știu eu din prima unde să șterg ca să nu vină altcineva să spună. Ok. Psihopată. E și teama de a greși aici? Da. George Stanca m-a filmat pentru emisiunea lui Electrocord și abia după ce am filmat am observat că aveam șlițul deschis. Eram cu acești blugi. Se vedea, adică se vedea tot corpul? Eram cu blugii ăștia. Că de obicei e de la Boston. Dar nu, ideea este că eu n-am nicio problemă. Da, frate, aveam șlițul deschis. Știi care era problema mea? Că n-am legalizat-o în filmare, la modul să fi fost la final, știi, eu să fiu tot timpul cu șlițul deschis și la final și să zic, oh, hey George, mersi. Știi? Adică să fie o chestie. Noi ne-am observat abia după ce filmasem și eu am spus lui George așa, i-am zis, te duci, editezi, îl arăți. Spui, ăla este un șliț, ca să nu vină Xulescu să spună, uite și pe aia, să nu le dai șansa să fie de niciodată să nu le dai șansa să fie de bine, pentru că sunt, eu tot zic pentru că sunt nebună, știu că este foarte greșit să zic asta, dar țin foarte mult la detalii. În fine, ulterior l-a blurat. Păcat. Tu ești pe principiu de Barbara Streisand efect, adică să scoată în evidență. Nu, e gen, acesta este șlițul desfăcut. Șlițul. Cum ar zice Jay-Z. Da. Ok, hai că fac eu. Voiam să întreb o chestie. Că, de fapt, oamenii care sunt alături de tine și te urmăresc constant fac o formă de voyeurism. Cumva. Unde mergi? Păi da, sunt foarte invested în ceea ce faci tu. E viața altcuiva. Măi, da, pot să înțeleg, pentru că mi-am dat seama că sunt foarte multe căcaturi pe care le pun de-astea, nu știu. Bă, deci am văzut niște filmări când mă duc eu și beau, știi, și mă fac... Bă, prințesă. Oprește-te, Alino! Este ok. Deci, Este ultima dată când m-am făcut căcat? pilaf. Așa. Crezi? Am băut, vorba lui Bodonea. Mi-a scris Bodonea în seara și spune, se vede că ai băut fără safety net. Yes, I did! Și stai să apă. Și, bă, deci efectiv se vede pe... Eu sunt o bețivă fan. Foarte fan. Și vorbesc coerent și articulat și dansez ok, dar este dus, cum mă vezi tu pe mine acum hiperactivă, este dus până acolo. Ok, exponențial. Bă, și se vede în ochii mei că este și the crazy eyes, știi? Se umple ochii, știi, și că am băut atâta. Și dacă mai și ies cu prieteni gen Vlad, Tabi 49, care se bucură, știi, eu vomitam și era, hai, bravo, bravo. Era fericit, mă, era bine fericit. afară decât înăuntru. Era, și mai de alea, you're so pretty when you barf, știi, adică, nu de pana mea!
Vremea avea mereu vorba asta și că ți-am arătat ușa și tu ai intrat prin perete. Da. Și cam asta. Da, voiam să te întreb care e treaba, cum ești tu vis-a-vis de voyeurism? Adică dacă tu ești la rândul tău o persoană care îi place să facă, să look into other people's life. No, I hate it. Ok. Mă interesează aproape de zero ce fac alții. Ok. Nu mă interesează pentru că n-am timp să stau să mă uit la ce fac și alții. Și pentru că se întâmplă atât de multe chestii în viața mea încât aș prefera să fiu atentă pe ele. Sunt câțiva oameni de care mă interesează evident și sunt oameni care postează mișto viețile lor. Multă lume nu știe să-și posteze viața. Multă lume nu știe ce anume să selecteze. Asta sună ca o problemă nouă, totuși. Adică nu e ca și cum acum 5 ani era cum să-ți postezi viața. Posibil. Sunt câțiva prieteni apropiați care au reușit să-și... You have the real persona and the online persona. Clar. Și de multe ori they don't fit. Nu sunt aceleași. Și pe mine mă deranjează când eu te știu personal și tu pe internet ești altcineva. De acord. Unde te Și afli toată chestia asta? automat, mai cunoscuți, se pare că sunt altfel decât ce pun pe internet. Nu, sincer, sunt mulțumit. Ți-a zi Liviu acum. Sunt mulțumit cu produsul cumpărat. Eu, Da. da, dar eu gândește că eu apar la televizor de la 15 ani. Oh, shit. De la 14 școala ani. vedetelor, da? Da, adică eu fac asta, eu m-am crescut, m-am format așa. Eu m-am format cu camere, cu lumină, cu nu știu, adică pentru mine nu mai e nimic, știi, să... Aia iară de căcat, whatever, știi? Dar pentru alții este foarte greu și îi văd că încearcă și la modul ok, e un drumul tău, go for it, dar pe mine nu mă interesează. Sunt într-adevăr oameni pe care îi cunosc și pe care îi urmăresc cu plăcere. De asta zicem că da, ar fi cazuri în care, dar sunt oameni care postează ceva care să-mi dea să fac nice, știi? Ok. Am prieteni care postează, nu știu, multe mimuri. Bă, mă uit că îmi place. Îmi place selecția. O am pe Diana Hama, Așa, care nu știu. pune niște... Bă, de la se duce, pe la fantastic, pe la... Îmi place ce pune. Îl am pe Mihai Iosif Toader, care este șeful Soro Lume, care se mai duce pe la mici, la o bună, așa mă uit cu plăcere. Pentru că îi și cunosc și pentru că ceea ce postează reflectă 100% ceea ce sunt ei. Mișto. Da, ajută să știi. Sunt autentici. Și sunt autentici. Mă mai uit la pictori, la ea mă uit, Wow. pe care nu-i cunosc. Adică mă uit la artiști de ăștia de prin alte țări. Îmi place foarte mult și m-a inspirat de-a lungul timpului să văd creative, artistically, visually, whatever, să mă uit la pictori. Îmi place foarte mult să mă uit cum desenează, la de-astea. Ce întrebare ai pentru Alina? M-am uitat pe canalul tău de YouTube. De YouTube? Care ar fi fost banned în Germania. Înțelegi ce vreau să zic? Așa, nu. Și am o întrebare legată de un clip pe care tu l-ai urcat pe canalul tău de YouTube Așa, acum niște ani. așa. Stai că zic imediat că am făcut screenshot ca E să cumva pot să... primul? Nu știu dacă e primul, pentru că YouTube-ul de pe telefon are o chestie super dubioasă, că dai scroll și E cu o trupă care nu e zâda? Da. Da. Synchronicity. Da. Și tu ești trecut acolo la credits cu Pau Bau. Te rog frumos, spune și urmăritorilor noștri, adică părinților noștri, ce înseamnă Pau Bau. Este o luptătoare din anii 80. Ok. Era o luptătoare care și cânta în același timp. Și În timp ce se lupta? În timp ce cânta, reușea să dea knockout sentimentelor negative ale That's tuturor deep. celor care o ascultau. I just made it up. Dar nu, dacă o mai țineai 2-3 secunde, eram like, bă, nu cred. I'm buying everything. Da. E foarte weird că e piesa aia acolo. Ăla este un proiect al lui Dani Ionescu, domnul Dani de la domnul Goe. Ok. Și înainte să fie Zâda oficial, de fapt era Nu e Moi, acel canal. E tare.
Și... și... trebuia să fie un canal pe care să fie mai mulți artiști. Mi-am dorit să am un label, să whatever. Dar lucrurile nu au mers în direcția aia. Deja era clipul pe pagina respectivă și a făcut destul de multe vizualizări pentru el. Și a rămas acolo, știi? Uneori mă iau OCD-ul și îl mai pun acolo la unlisted. Ah, really? Da. Că mă iau, e vorba de OCD, nu? Că în general nu-mi pasă. Și dacă mă mândă, da, nu mai zâdă și e și asta acolo. Și mă mai sună, și zice, tu iar ai pus aia în listă? Deci cineva e urmăritorul constant acolo. Pe Dani. Mi-a plăcut foarte mult proiectul Dani Mouse and Monkeys. Puteți să-l căutați. Puteți intra și pe canalul meu să faceți vizualizări. N-are nicio treabă. Dar e foarte mișto clipul ăla, că bă, super tare! E tare piesa în și primul rând. intro-ul e făcut de Oana Pelea cumva? Sau Nu, vocea cine e? Este vocea mamei lui, este vocea lui Nu Dani. cred, Mamei ce lui Dani, tare! Este super tare. E o prăjeală totală clipul și piesa. E super prăjeală și ne-am super distrat. Chiar ne-am distrat maxim. Stai să-l dau pe... Și joacă Vlad Drăgulin. Da. Adică sunt mai și e Silvia Schmidt. Silvia Schmidt, da. Sunt mai mulți oameni. Morgovan. Nu, deci mai e... Nu, Alin, dar nu mai știu numele de familie. Teodor, ești minunat, dar chiar nu mai știu numele de familie. Prăjeală, prăjeală, miroase Morgovan, sticla de poppers. Da. N-ai cum așa ceva. Foarte mișto. Eu îl urmăresc pe Paul Tacu, îmi place ce face. Și când am văzut că e făcut de el, eram zic, ce tare, nu cred. Cu Paul Tacu și cu Gerhard. Ok. Da. Deci am aflat pentru că am dat search pe Google Pau Bau și erau, poate vrei să spui Pau Wow. Pau Bau, da. Pau Bau. Eu nici acum nu știu de la ce este ZDA. Eu știu, dar o să las pe ea să Înseamnă spună. că nu v-ați uitat la celelalte 3 interviuri pe care le-am făcut. Că toată lumea întreabă. El nu s-a uitat, eu știu. Te rog frumos, da? Atunci spune tu, nu ea. Adevărat. Păi... Let me hear it. Aveam mai multe prietene în grup. Are mai mult de o prietenă? Încă 2. Ok. Și aveau nume și spuneau Alinus Da și celelalte pe care nu le-am reținut tot cu Zda. Și la un moment... și Cristinus, da? Exact, cine ține minte. Și la un moment dat, pentru că un prieten îi spunea tot timpul Zda, a zis că îi se pare super mișto și că e diferit și că, hei, ar fi fun să-mi pun asta. Cum e SZA în Statele Unite, ea a zis, eu vreau să fiu ZDA. Actually, Zda is before SZA. Oh, really? Nice. Yes. Ea știe asta? Ai vorbit Nu, cu ea? dar Vrei să-i spunem noi? Nu, i-am zis că are voie, că, sincer, nu. Man. E ok. Da, și tu suflet mare, adică nu... Un material video cu chestia aia. Trecem la desert. Cheerios. Noroc, Claudiule. Ție oricum nu-ți place asta. Băi, ciorbică. Mamă, știi cum e pisica aia de miroase brocoliu? Așa sunt eu. Dă niște apă. Cred că nu-i place. Mamă, mă fac ăsta. Și ăsta este efectul Crab Bros. Și totuși ăla. Asta e celălalt efect. Da, Crab Bros. Dacă nu se vede pe cameră, este un tablou cu un Este sfârc. un sfârc. Albastru. Albastru. E I'm blue, da. Pentru că am ajuns într-o zonă creativă și pentru că tu ești obișnuită cu provocări, am zis, cum ar fi Alinu Zda Așa. să faci asta dacă îți dorești, adică no pressure. O strofă despre Craft Bros. Pe loc? Pe loc of the dome, direct aici, între noi. Eu nu cred că poate. Zici? Măi, ce suntem clasa a 3-a? I dare. The dare game. Hip-hop instrumental. Oh, wow, nu mă așteptam la asta. Nu știu nici eu ce fac, lăsați-mă.
Că eu nu sunt foarte bună Nu la... spune și cineva că nu-i. Ideea e în Nu felul sunt foarte. următor. Ia, ce e asta? Ce e asta? Nu, că e prea serios. Nu vrem ceva mai pe hip-hop, mai pe fan, nu pe... Da, nu cred că e vibe-ul acestei emisiuni. Mama, dacă te uiți, Mamele sunt sigure la această nu emisiune. despre asta. Zice J. Cole și Kendrick Lamar. Chill type beat. Glance. Suntem aici lângă terapeuta mea. N-am mai trecut pe la ea. Dar e ok. Nu se supără că fata ei se simte mai bine, acum e pe drumul ei. Sunt cu băieții ăștia aici la o bere. Asta a fost ok, dar asta nu prea mere. E un pic cam tare și ficatul meu un pic moare, dar o să fie ok. Mână mă trezesc pe la 12 pentru că, hei, mi-a dat Bob mesaj și a zis să vin de la 1. Aveam de la 12, acum pot să dorm un pic mai mult, dar stai că ceva care mează cu 1, nu mai știu ce să zic și mai beau o gură din asta ca să mai stați voi doi un pic. Și noi doi Vă uitați stăteam... unul la altul. Și dăm acum, nu știu, trebuie să-l chemați pe subsemnatul. Da, subsemnat ești șmecher. E o idee bună, am înțeles că la final trebuie să cânt în strună cuiva pe care să-l chemați la emisiunea asta, să-i dați să bea niște bere și vă rog să nu-i dați din asta, pentru că a fost un pic cam nașpa, Așa că dar dă una cu este bere. ok. Cred că v-ați prins cine a câștigat runda asta, nu? Este în regulă, orgoliul meu e egal cu 0 acum. De ce? Deja am pierdut 2 din 3 rânduri. Da, că era berea ta. Este egal cu 0, dar se poate transforma în hero. Bă, da, eu nu sunt obișnuită să dau freestyle. Nicio dar uite, problemă. a fun story about freestyling. La freestyle trebuie să fii foarte obișnuit să dai greș, mai mult decât să... Adică până să ajungi să poți să dai... Am un tovarăș care este foarte bun. Mă rog, pe lângă psihotrop și ăștia, nu mi-e tovarăș, ne știm, dar te pup, ești băiat mișto. Dar gen tovarăș bun este Mihai Gehaș, care e foarte tare, adică e o artă. Da. Să dai freestyle sau off the dome, nu știu ce. Eu sunt foarte bună pe scris versuri, dar eu trebuie să stau, să gândesc legătura, să fie cumva, să nu știu Ești ce. mult mai tehnică. Sunt mult mai, nu neapărat tehnică, la mine e foarte mult despre mesaj și despre hidden messages, whatever. Okay. La freestyle tu trebuie să gândești foarte repede, știi? Dar uite, nu mă simt prost că am dat un de-ăsta, n-a fost... What a fost Nu the am shit. văzut fail aici. Da, a fost fucking the shit. Mă rog. Despre ce Tu vorbim? îți dai seama... Îți dai... Nu, fii atentă. Este simplu. Omul e venit să greșească la început. și sfințește locul. Cât îți ia să înveți să mergi versus alte animale care Nu știu să reușesc din merg. prima, care merg din prima, nouă ne ia aproape un an. Versus un șarpe care nu merge. Măi, da, uite, Este cea mai proastă comparație ever. Dar ideea este că e normal să greșești. Pentru că am luat o mică pauză de pipi și voi vă întrebați unde se întâmplă pipi. O să vă spun eu, într-o toaletă. Care e legătura cu această discuție? Nu știu. știu eu! El nu știe încă. Dar vă rog, Serios? Zi tu. eram la baie când ați plătit chestia asta. Da, măi, It's more fun like mă, this. ideea e că Așa. Zdădă are o serie de clipuri pe care le filmează în diferite băi. Fie că e vorba de cluburi sau prieteni, băi care îi se par interesante, băi cu personalitate, băi Baia, cât de șmecheră ești. Baia voastră are personalitate. Stai, tu ai fost până acum la baia asta? Se va duce acum. Unde e? E mai în față și pe Până în stânga. capăt. Dar chiar se aude tot, nu? Da, se aude. La. Trage apa ca să te auzim. Îmi place! Place baia. Serios! That's what she said. Și omul. Da, nu credeam că se va întâmpla. Da, I love it. Deci e foarte original acest moment. Ideea este că Așa. următorul live pe care o să-l filmez în baie și nu știu când o să filmez pentru că, hei, eu plătesc tot. O să fie în baia asta. Nu, trebuie să fie în baia de la Bolz. Oh, bun. E mișto baia de la Bolz. I have to film it there, dar îmi place și baia voastră și o să filmez ceva și la voi.
Top 3 Și- băi în care ai fost până acum. În afară de Baia Mare. Culturhaus, Care dintre ele? aia de sus. Ok. Și sigur nu vă referiți la același lucru. Nu știu, eu la lucrat Am mai acolo. fost într-o baie mișto undeva în Viena, dacă mi-aduc aminte, la ceva fonfleu de ăsta. It was nice. Și mi-a mai plăcut baia hotelului din Beverly Hills, în care s-a filmat, acolo s-a filmat Pretty Woman și mi s-a părut foarte drăguț la baie la ei. Ok. Nice. Din nou, o altă chestie pe care trebuie să aud astăzi. Dar... Da, am ieșit într-o seară cu Mick Davis. Eram în Hollywood cu o prietenă. Știu, sună foarte pompleu ce povestesc aici. So, I was in Hollywood with a friend și ne-am întâlnit cu Mick Davis. În fine, eu am lucrat cu el la un spectacol și era acolo, mi-a zis Dani de la domnul Dani, scrie lui Mick că ești acolo, în fine. Și ne-a scos la masă, la Musso and Frank, care este cel mai, cred că mi se pare printre cele mai vechi restaurante din Hollywood. Ok. Și apare într-o grămadă de filme, la modul că ne-a arătat omul, uite aici s-a pozat Charlie Chaplin, aici Marilyn Monroe, adică e genul ăla de restaurant. The spot. Da, după care ne-a urcat în Bentley-ul lui. Oh, wow! Nu sună rău. Nu sună rău. Și ne-a dus mai întâi la hotel, la acel hotel la care s-a filmat Pretty Woman, I don't remember its name. Pe la jumătate am început să mă simt ca o damă de companie și după aia ne-a dus la Barney's, care este un restaurant de karaoke. Ok. Unde eram atât de rangă de beată încât am cântat la karaoke I'm Not Ok de la My Chemical Romance și este printre singurele reprezentații la care nu-mi doresc niciodată să mă uit pentru că a fost the worst ever. Știi, când e super extaziată mă și e I'm not okay. No, it was worse. Nu. It was not ok. Dar eu m-am bucurat că am putut să mă duc într-un local de ăsta de pe undeva de karaoke și să găsesc totuși muzica pe care o ascultam și eu când eram mică și rebelă. Îmi place. Îmi place ce aud. Adică noi ne dăm seama că această cameră de aici începe să ne facă probleme. Bun, hai să spun cine a câștigat, nu? Da. Da, poți să-mi spui cine a câștigat? Sau creăm un pic de suspans? Mai aveai o întrebare? Nu. Așa, nu. te rog. Creăm Așa. un pic de suspans? Da. Mamele noastre fierb acum toate. Cine câștigă în acest episod? Ce se întâmplă? Da, nu cred că e o surpriză. Mașina de fum funcționează în Runda continuare. 1. Chestia aia de la Oradea care seamănă cu Cichișor, Cică. Cichișor. Până... Nu, zic de prima, el. A câștigat el tot. Da. Perfect. 3 din 3. Aș vrea să-i mulțumesc A doua oară. intuiției mele. Nu, el le-a câștigat pe toate. Mă bucur să... Ăsta este... Or să bea oricum pentru că îmi place să-mi dau de meci. Mulțumesc. Deci ăsta efectiv simt că ficatul meu o să fie foarte rău după el. Dar asta e Are partea gust de bună. Jagger. Are un pic gust de Jagger. I don't get it. Înțeleg de ce. Și e licoros așa un pic. This one, tasty. Mi-a plăcut. Dar cel mai mult mi-a plăcut ăla. Cu pară, surprinzător. Și o Băi, să e vreau bună. să cumpăr acea cutie. Not gonna lie. Not gonna lie. Chiar e bună. Am văzut că aveți POS-ul. Ești Și ok? cred că o să iau și berea cu smeură. Ok. Bă, cine You want- vine mă să vă filmeze podcast și să facă și vânzare? Man, like, nimeni până acum. Explicăm mâine despre ce este vorba. Și o să vadă peste o lună, Se știi? poate? Da, nu nicio Dar poți să problemă. plătesc cu cardul, nu? Ia, man, nu, Este se rezolvă. ok. E ok. Detaliile le dăm după, off camera. Da. Dar până atunci, noi avem un moment în care rugăm invitații noștri să scrie pe o foaie niște nume pentru niște alți posibili invitați care ar putea veni aici să se bucure de experiența Craft Bros. Această leapșă, cum s-ar spune. Cum ar veni? Până atunci, nu uitați, noi avem un canal de Patreon unde puteți să ne susțineți. Dacă vreți să mai vedeți chestii de genul ăsta, dacă vreți să vedeți alte chestii, lăsați-ne în comentarii un răspuns, o întrebare, o sugestie. Nu vă place de scrieți acolo. Vă place foarte mult, iarăși scrieți acolo. Și tu ai cont de Patreon, nu? Da? Pe care Bă, oamenii nu sunt obișnuiți să plătească. Vor să fure. În general, nu. Ah. Dar e ok as long as it's free on Instagram. Dar în momentul în care omul vine și spune, bă, uite, îți place super mult ceea ce fac, hai dă-mi $2. Exact. Nu știu, eu cer 4, că para mea. Da, nu știu, să zicem că vine unul, spune, dăm $2 că îți fac ziua mai bună pe Instagram. Wow.
Wow, bro. Wow, bro. Have to be careful, bro. Știi? Și sunt oameni care mă susțin pe Patreon. Mama îmi dă $10 Oh. pe Patreon. OG. Tata îmi dă 4, a zis să fie acolo. Și foarte mulți prieteni apropiați mă susțin pe Patreon. Same. Și le mulțumesc foarte mult pentru asta. Și lui Teo îi mulțumesc și Cătălinei care este vecina mea și mă susține pe Patreon. Și lui Someșan care mă susține pe Patreon. Adică am... da. Noi le spuneam de obicei oamenilor, chiar asta e numele primului prag. Ia-ne o bere. Da. Exact. Dacă vrei să ne iei o bere, Ia-ne Bine, la ce o bere bere. beți voi? Cred că e până în $4. ia-ne o bere, te rugăm. Păi stai, că nu vreau să mă uit. Ideea e că Da. acest plic... Dacă te-ai uitat la Survivor vreodată? Da. La ediție. Vine acum Jeff Probst, ia plicul și pleacă cu el și îl vedem peste 3 luni când se numără voturile. Nu, săptămâna viitoare filmați. Săptămâna viitoare filmăm? Nu? I guess so, acum. Nu. Da. Nu cred că să voi fi în țară. Oh my god, De nu ce? te Ce duci. se va? În Londra. Ce facem, Londra? Vizitez. N-ai bani? Momentan. Unde Când mă lucrezi? întorc, nu o să mai am. Nu lasă impresia, dar... Deci am dat acolo 3 propuneri. Ok. Una este foarte pe engagement. Așa. Ok. Prima este o persoană care chiar înțelege cu berea și o să fie super fan. Și a treia persoană este doar un prieten pe care am să-l bag în față. Foarte bine. Îmi place cum gândești. Ai vreo recomandare pentru oamenii care s-au uitat până acum vis-a-vis de toată experiența asta și cât de minunat suntem noi și cât de mișto e tot? Păi, Just saying. Nu. Dar fii sinceră, nu. Zi dacă ți-a plăcut, ce s-a părut, ok. bă, am venit aici trează. Da, și noi. Da. Îmi place foarte mult că este challenging ceea ce faceți, adică vii și știi ce îmi prezinți, ești salesman. E surprinzător că întrebi înainte invitatul ceea ce vrea să guste și după aia te gândești în funcție de lucrurile pe care le-a spus ce bere să-i alegi. I loved that. Îmi place miza cu trebuie să câștige cineva la final, este entertaining și, spre exemplu, eu probabil că o să mă duc să mai gust niște beri de aici înainte, pentru că Cel mai mare win. se poate să fie și o bere mai scumpă, sigur e mai scumpă, Adevărat, da. dar care să-ți ofere o experiență, că la urmă mai cred că despre experiență este vorba. Eu mai fac, uite, chestia asta apropo de scump, îmi place la ceva timp să mă duc într-un restaurant scump, să las, mă doare la banană, 4-5 de lei. Ultima oară am făcut, ce dracu, am făcut criză de bilă. Dar pe 500 de lei. Dar a fost pe 500 de lei. Adică n-a fost o criză ordinary. Am fost de la spumantul pe care l-am băut. În fine, ideea este că îmi place să am parte de experiențe și asta a fost o experiență pe zona de papile gustative and I loved it. Mulțumim Chiar foarte mi-a mult. plăcut, serios, bate cupa. God damn it. Aia a fost încă una. Încă un episod reușit. Mulțumim mult de Și tu tot. ai câștigat. La ultimul cine a câștigat? Tot El eu. a câștigat mai multe decât mine pentru că... Înseamnă că you need to get better. Nu, pur și simplu vreau doar să văd reacțiile oamenilor Când nu le place chestii. Asta e scuza ta? Da. A, serios? Atunci dă chestii și mai scârboase. Da. Dacă Asta tot e vrei, planul. Nu stai să câștig. nu știu, sweat beer. Ce e asta? Este o bere cu transpirație. Și cu gust de tocăniță. Apropo de ce ziceai Nu, tu. dar berea Leuștean, că mi-am adus aminte. O să o uiți? Nu. Nu. Asta zic. Despre De-aia asta e vorba. mi-am pus și o zâda, because it's so bad that it's good. Despre asta e vorba. Mulțumim că mult de v-ați tot. uitat. Mulțumim că ai venit. Poate facem acel episod cu Alfa, noi patru. Băi. Da, mi-ar Trebuie. plăcea super mult. Dar cu Alfa trebuie să bem și pater. Da? Da, Dar fac, să exact. ne asigurăm că este o zi în care n-are nimeni, că a doua zi n-are nimeni treabă. De acord. Ok. Adică să ne permită să Vineri pierdem seara. 2 zile pentru asta. Da. Un vineri seara It's 5. Și după aia să ieșim în oraș. Și după aia să Stai, cucerim stai. lumea. Nu. This needs to go on record. Ok. Ok. Alfa! Fii atent! Nu! Stai! Nu merge! Dar acum. Așa, încă o dată. Hai, deci, zi, Alfa, ce-ți face? Să vină! Alfa trebuie să vii la noi Trebuie să vii. să facem un podcast toți 4 ca să cucerim lumea. Ce-am de rămat? Toți 4. Nu știu, toți 4 importanță. Toți. Filmezi? Și cu tine. Filmezi? Și cu tine. Și cu tine, bea. Alfa. O să se bea, dar se va și bea. Și boi! Bă! Asta a fost. Mulțumim mult de tot.
Bă, mersi că m-ați îmbătat. Cu drag. Plăcerea noastră. Mie îmi place să beau. Și slogan? Gata. Ce? Nu mai, nici o zi fără o bere bună. Bă, chiar a fost tasty!